Doar ce m-am dus și deja mi-a crescut părul și deja nu mai mi stă cum trebuie. Și dacă mă dau cu ceară de păr și mi dau pe spate, după aia o să vină tatăl meu și zică, mamă, pingule, te-a lins calul, este? Și nu știu cum să mai pun părul ăsta. Dumnezeu mamelui de păr. Și câteodată mi-a așa trebuie împachetat. Ia-l mă tu la ce zici. Ia fi mă tu șmic. Te face ramona avem pe dacă o învăț. Lasă ramona. Face ramona. Ia poate plache. Ia că vine Micos. Bine ați venit băieți, nu să activați și clopoțelul, e foarte important clopoțelul ăla pentru că căcatul ăsta de... mă rog, nu e un căcat de YouTube, e... Zece pe 10 e corect. Bă, Racane, tu știi că mi-am amintit că tu aveai să-mi dai ăsta, cât aveai să-mi dai? 2, 3 euro? Nu mai știu. 5 euro parcă. Nu am nevoie. Mersi, bunătorcicule. Păi da, mă. Grey are hack, stai mă că n-are hack, bă, are ăsta hack. Tu-s Dumnezeu și altarul și... Coaie, ești pe live și ești ratat. Tu înțelegi. Băga mea, ești piciorul, lasă-mă în pace. Micoco, lasă-mă în pace.